care am să vă prezint se numește în felul următor. Reforma administrativ-teritorială va reduce cheltuielile statului. Cunoscut este faptul că, odată cu independența Republicii Moldova din anul 1991, statul Republica Moldova are un sistem administrativ. Este administrația publică centrală, administrația publică locală, care, într-un fel, dirigează activitatea statului, din punct de vedere politic, social, cultural, economic și așa mai departe. Sunt 4 segmente pe care trebuie să le prezint sub aspect cronologic. Hai să spunem așa. Anul 1991-1994. Perioada de tranziție sau preconstituțională. O perioadă care a fost de până la Constituție adoptată în anul 1994. A doilea este anul 1994, prins perioada anul 1998. Se numește perioada post-constituțională, care deja vizează noile reforme în domeniul administrativ. Punctul numărul 3 este anul 1998-2003 și este etapa județelor, care este cunoscută de către noi, care de asemenea am trăit în acea perioadă. Și de asemenea este punctul numărul 4, care cuprinde perioada anilor 2003-2014 actualmente, adică până în prezent. Și aceasta are în vedere trecerea la, sau revenirea la raioane. Dacă am fi să ne referim la reforma administrativ-teritorială, aș spune că ar avea un beneficiu sporit în trășee când vom trece la județe. Și argumentul meu în acest caz este că se vor reduce cheltuielile statului din punct de vedere economic, din punct de vedere că vor fi cadre specializate în cadrul instituțiilor de aparat, adică instituțiilor administrative, cum ar fi cel de nivel central, cel de nivel local, și anume nu vor fi acele cadre care vor sta primind bani, hai să spun ghilimele, aiurea, din partea statului, care nu merite, și anume tinerii nu pot să se promoveze în cadrul acestei specialități pe care o dețin. În primul rând, dacă va fi reforma administrativ-teritorială, va fi așa un punct de reper. Funcționarii publici vor putea avea schimb de experiență în exterior, adică peste hotare, ceea ce le va permite ca ei să-și îmbunătățească activitatea sa, să poată să aducă noi experiențe, să aducă noi idei în cadrul administrației și aceasta va genera în cele din urmă un favor pentru întreaga societate care vor avea de câștigat cetățenii Republicii Moldova. De asemenea, se va fi un punct de reper dezvoltarea profesională și aceasta, de asemenea, se axează pe reducerea cheltuielilor stat, deoarece nu va fi un număr mare de specialiști în aparatul administrativ, și anume, dacă mă mai refer la administrația publică locală, acolo este primarul, viceprimar, secretar și alte persoane care, de asemenea, primesc bani în contul statului, am putea să reducem acele locuri. Dacă luăm la nivel raional, în Consiliul Raional, de asemenea, sunt scaune care nu ar trebui să fie acoperite, și anume acele salarii care sunt oferite specialiștilor banii vor putea fi încadrați în alte sfere de activitate, cum ar fi pentru tineret, pentru asigurarea unor beneficii pentru familiile social vulnerabile și altele. De asemenea, reducerea cheltuielilor va permite primăriei să acopere bugetul său și să aibă un buget mai bogat în mijloace financiare, și aceasta, în cele din urmă, va permite ca persoanele care solicită, sau bătrâni în mare parte, care solicită un ajutor financiar din partea primăriei, să poată să-l primească. Și acest fapt, care acum se discută cu trecere de la raioane la județe, de la raion la județe, și deja mai este ca 3-a variantă să fie reformă în bază la regiunile Nord, Centrul și Sud. Și în baza acestor reforme, cred că punctul primordial pe care îl vor urmări cei care vor adopta legea este de a minimaliza cheltuielile statului. În acest context, vă mulțumesc pentru că e audiență și vă îndemn să procedem pentru a vota această lege. Mulțumesc.